Salutare dragii mei și bine v-am regăsit la un nou episod de For Classic. Suntem aici pregătiți, am și făcut un cadru așa mai frumos, mai artistic, ceva, că nu degeaba sunt fotograf. Ia uitați ce frumos am încadrat aici caracterul. Să facem ceva mai profesionist, nu? Păi ce facem aici? Ne jucăm? Haideți să începem direct în forță, fix de unde am rămas. Deci ultima dată fix după ce am oprit camera de filmat, de fapt programul de filmat, mi-a dat și cufărul ăsta de la Daily. Ok, băi, și stați puțin că vreau să vă întreb acum la începutul episodului, că eu mai vă pun întrebări în timpul episodului, dar fac episoade de o oră, sunt conștient că nu se uită nimeni o oră la ele, așa că vreau să vă întreb ceva, calul ăsta. Deci eu am un cal deja, pentru că am mai avut un alt caracter și acum mi-a oferit această recompensă și pe contul ăsta și văd că apare la preț de vânzare 2 aur și 500 de argint. Eu am încercat să-l vând și nu pot să-l vând. Dacă puteți să-mi spuneți, vă rog, am cumva o posibilitate de a-l vinde undeva anume sau îl arunc? Ce fac cu el? Că nu mă pricep, chiar nu mă pricep. În fine, asta am vrut să întreb. Mergem acum în baza Chaos să ne continuăm misiunile, adică aici, ia să vedem ce avem de făcut. Uite și un player de 61. Păi cu ăsta am putea să facem. Hei. Am putea să facem, să ne ajutăm între noi, cine știe, poate vrea, poate îmi răspunde. Așa. Bun, aici niște conversații. Văd că avem două. Cu trebuie să le facem pe amândouă, mă gândesc că da. Can you help me? Bun, deci trebuie să... Pădurea Diana și aici ce avem? Collect 6. Ok, unde e pădurea Diana? Uite chiar aici e pădurea Diana, ok, bun, nice. Ia să vedem, să ne punem și astea. Ok, și îi dăm talpă de tot. Trebuie să colectăm niște rădăcini sau ceva de genul ăsta. Aici mi-a zis că ar trebui să fie, hai să vedem. Aha, uite, copac mort și uscat. Păi, sincer, dacă e mort, cam e și uscat. Ia, hai că am început în mare forță. Ok. În timp ce mă editam videoclipurile astea pe care le postez eu cu For Classic, mi-a venit o amintire destul de interesantă în minte, tot cu jocul, și vreau să vă povestesc acum, tot așa la început, pentru că, cum am spus și puțin mai devreme, sunt conștient că nu se uită nimeni la episoadele astea atât de mari pe care le fac eu, dar din păcate asta e cea mai bună variantă momentan. Până fac level 90, o să le fac puțin mai lungi, pentru că este mai simplu și pentru mine, că nu fac sincer mare chestie în... Uite mă că mi-a dat grup. Nu fac mare chestie momentan, doar fac niște misiuni foarte basic pentru a face nivel maxim în joc. Și abia după aceea, în momentul când o să fac level 90, o să încep să fac tot felul de challenge-uri și alte nebunii, eventuri și așa mai departe. Atunci o să fie mai interesant și o să fac niște episoade mult mai bine structurate și interesante. 2 secunde. Da, în fine, amintirea cu jocul. Băi, știu că la un moment dat m-am întâlnit cu GM-ul pe jocul ăsta și l-am atacat. GM-ul era gen Game Master, e un fel de admin sau ceva de genul ăsta al jocului.
Acum vorbesc pentru cei 5% care se uită la videoclip și nu înțeleg despre ce vorbesc, pentru că am niște prieteni care se uită la ceea ce fac eu pe aici, dar nu se joacă, nu sunt familiarizați cu jocul și trebuie să explic și termenii ăștia pentru ei. În fine, m-am întâlnit cu GM-ul, da? El era la Derion, adică la țara inamică, și am dat în el. Bineînțeles că nu puteam să-l omor, pentru că el avea nivel 90, eu aveam nivel, nu știu, 30, ceva de genul ăsta, și l-am atacat, am dat de vreo 5-6 ori în el și mi-a dat ban. Mi-a suspendat contul 3 zile. Și eu acum stau și mă gândesc dacă a fost legală chestia aia. Bine, nu... Vă dați seama că nu se mai poate întâmpla absolut nimic acum, dar gândindu-mă acum la situația respectivă, nu-mi dau seama dacă a fost legal ceea ce s-a întâmplat din punct de vedere al jocului. Pentru că n-avea niciun motiv real să-mi suspende contul, chiar și pentru câteva zile. Și mă gândesc dacă mi-ar fi suspendat contul cu mintea de acum, gen. Vă dați seama că i-aș fi făcut o reclamație, ceva pe forum, un topic frumos, dar atunci pe vremea aia tot ce am putut să fac a fost să plâng. Da, și chiar am plâns. Pentru că, repet, îmi suspendase contul, eu nu mai puteam să mă joc absolut deloc și m-am și speriat, mă gândeam că e permanent. Și a fost foarte frustrant pentru mine. Ok, bun, deci eu acum adun aceste rămurele, și am adunat 5 și mai am încă una și deja întâmpin mici impedimente pentru că nu găsesc ultima ramură. Unde să fie, unde să... Cred că am văzut ceva aici sau mi s-a părut? Nu, n-am văzut nimic. Unde este, mă, ultima ramură? Deci copac mort și uscat, copac mort și uscat și acolo. Mamă. Chiar nu înțeleg. Deci acum o să mă plimb iar 7 minute pe aici pentru că nu-mi dau seama. Adică îmi dau seama ce am de făcut, dar nu-mi dau seama unde este ultimul copac. Ultimul buștean de ăsta. Deci pe aici am venit, nu? Ok. Uite-mă că a venit și ăsta să mă ajute. Mamă, dar omul ăsta e... Vedeți că e bine de tot. Ia, îmi dă și ceva. Căutare. Mai mi-a dat cineva de ăsta. Thanks. I finish here. Ia să vedem. Bun, deci asta am terminat-o. Collect 6 așa of the roots and take them part. Bă, ce drăguț că mă ajută băiatul ăsta. Sau? Aici, nu? Bă, ce noroc am avut cu ăsta, nu vine să cred. Deci vă dați seama acum cât de ușor o să facem chestia asta. Asta e full, uitați-vă puțin la el cum arată. Probabil, adică nu probabil, 100% mai are niște conturi. Și acum aș mai crește încă un cont, omul meu. Așa.
Bă, e genial. Grup. Stai să mai mulțumim. Thank you very much. Thanks you. De fapt e thanks. Nu e thank, în fine. Ia să vedem. Aha, uite și aici încă una. Stai că nu pot. Nu pot să... Așa. Mamă, deci nici n-aveți idee de mult mă bucur că l-am întâlnit pe băiatul ăsta. Și mă ajută. Dar uitați-vă puțin la el cum arată și ce iteme are pe el. 2 secunde, băiatul meu. Și ce nume are? Acum am văzut și numele. Aha, uite, mai e încă una... Încă una aici. Nice. Ăsta, ia să vedem. Stai că vreau să mă uit. Oare știe unde e ultima de asta? Cred că știe. Vreau să mă țin puțin după el, vreau să mă conving de ceva. Ia să vedem. One more. Am crezut că știe el exact unde e ultima. Notice. Bă, nu contează, nici el nu știe. Ba da. Gata. Hai că am găsit-o și pe ultima. Bun, și ăsta. Așa. Finish. Bun, și acum trebuie să mergem cu ele, nu? Înapoi la... Bun. Acum mergem aici la NPC-ul ăla să luăm următoarele misiuni. Ia să vedem, dăm un inspect. Ia uite, are omul meu topor plus 20. E... Ca lumea a făcut contul. Știe băiatul ce face. Ia să vedem. Așa. Așa, bun. A take. I go get her. I go get her. Aha, trebuie să mergem la ăsta, să-i ducem un mesaj ceva. Cum îl cheamă pe ăsta, mă? Alvid. Stai că cred că... uite, ba da, mi-apare Isus pe minimap. Perfect. Ia uite, domnul Călugăr. Domnul Călugăr. Așa. Am făcut scrisoarea, ia. Aha, acum trebuie să-i duc înapoi lui ăsta. În Gebra. Adică acolo unde am fost eu, nu mai devreme, cred. Nu sunt 100% sigur, dar cred că acolo trebuie să mă duc.
Dar ce sunt eu aici? Un fel de corespondență sau ce? Că n-am înțeles. Asta e scrisoarea. Așa, și cu ăsta vindem și ăsta. Și mai mi-a dat ceva aici, ăsta, diavol, partea lui Scut. De la o misiune, nu-mi dau seama de ce, dar văd că încă am rămas cu ea. Mergem înapoi în Gebra acum. Așa. Ia să vedem. La domnul Alvid aici, ce ne mai zice? Așa, trebuie să-i batem pe ăștia, pe Hagma și Macetas. Și din câte am văzut eu până acum, din câte am înțeles, boșii ăștia cred că sunt tot aici, nu? În nord, în Macetas, aha, da, în tot aici, în nordul și în sudul pădurii Diana. Ok, bun. Și uite, deja l-am văzut pe ăsta. Hai că asta e ușoară. Misiunea asta e ușoară, o dovedim și noi mai repede, băieți. Mergem direct aici la ăsta. Bă, dar bine, cred că era... Mama, m-a înghețat ăsta, bă, alo. Ia uite ce-i dau aici. Uite, mi-a dat și cerere de prietenie. Bă, foarte drăguț. Foarte drăguț băiatul ăsta. Asta îmi place, mă, pe jocul ăsta. Și întotdeauna a fost așa, o comunitate foarte strânsă de playeri. Asta e foarte drăguț. Pentru că băieții chiar te ajută și contează foarte mult. Ok. Oh, O, stai că mă duc, nu mă duc deloc bine pe aici, pe undeva, trebuie să mergem acum în pădurea Dianei din sud, pentru celălalt boss, să-l dovedim și pe ăla, fără probleme, băieți, fără emoții, atât vă zic, fără niciun fel de emoție. Aici, cred că pe aici nu intrăm, da. Și eu cadou ăsta de cât l-am? De 60 și eu am nivel 65, deci aș putea să iau și de 2 ori cadou ăsta. Așa, hai să vedem acum unde este Macetas, celălalt boss. Uite mă că l-am găsit deja. Mamă, ce lejer, ce-mi place. Aolo, am dat săgețile alea mai așa. Nu le-am dat și eu în el. Dar îl dovedim acum imediat. Gata, ultima săgeată. Ne-a și dat și nouă 700 de bronz lejer așa. Acum practic trebuie să ieșim de aici și mergem înapoi frumos. Hopa, hopa. Să nu ne aruncăm prea tare că ne ia damage și iar murim. Dacă mai știți cum am căzut acolo la castelul ăla. Mi se pare că în primul episod sau în al doilea, nu mai știu. Am căzut direct și am murit pe aici. Mergem înapoi. Cred că tot la băiatul ăla, nu? Report. Da, Alvid. Trebuie să-i raportăm acum că i-am omorât. Păi și dacă nu-i omoram și mă duceam eu așa și îi raportam. Da, șefule, uite că i-am bătut. Ce dovadă avem? Nu avea nicio dovadă, trebuie să mergem pe încredere, nu, oameni suntem. Era bine să meargă așa, să faci misiunile astea și să fie, nu știu, nu la toate, dar să fie o misiune de asta gen unde să nu trebuiască chiar să faci ceea ce zice NPC-ul respectiv. Să te duci să te plimbi puțin pe acolo, după să te întorci înapoi, gen. Da, șefule, uite că am făcut-o. Că el stă aici, uite-l, ia uitați-vă la el. Nu avea nicio treabă, stă de vorbă cu fica asta, fica lui Ben Stein. Și o ceartă, văd că îi zice, nu. Am crezut că vrea să o combine ceva, dar nu. Așa, conversație cu Bait. Bait îl cheamă pe ăsta, momeală? Ia să vedem. Acum ce trebuie să fac?
There is a well in the middle of Buduli, așa. Ce, mă? Ah, ba da, uite aici, trebuie să mergem acum. Gata, bun, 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 bun. Cred că pe aici putem, da. Hai că ne descurcăm, hai că ne descurcăm și aici. Băiatul văd că e puțin AFK, a ieșit. Dar nu contează că a ieșit, n-are nicio problemă, că că se întoarce din câte am văzut eu. Și asta este foarte bine. Noi ne facem în continuare misiunile și sperăm că se și întoarce. A zis că în middle, nu? Deci în mijloc undeva ar trebui să fie. Da, uite aici, administrator. Stai că nu pot, că sunt nenorocitele astea care dă în mine. Așa. Un raport. Ăsta mă gândesc că trebuie să-l duc înapoi, nu acum. Nici n-am citit sincer, dar cred că asta trebuie să fac. You will, așa, from him. Da, bun. Cred că asta trebuie să fac. Că nu scrie. Scrie doar că trebuie să mă duc în mijlocul aici la bulodin ăsta, să-l găsesc pe așa și să iau raportul. Bine, probabil că spune aici mai jos, nu? În fine, da. Uite că deja mi-apare aici ăsta de misiune. Deci aici trebuia să ajungem. Mai departe, încă o conversație. Bă, dar mult le mai vorbesc ăștia. Ia uite, talk to the gypsy Sabri. Da, mă, da, ia uiteți. Apare acolo frumos țigan, Sabri. Și are și vestimentație. Bă, ce caterincă. Asta da. Așa. Get the song of the gypsies. Song of the Gypsies, aș spune eu care e Song of the Gypsy. Intrăm în trending pe YouTube în România și găsim acolo. Cred că acolo trebuie să intră, nu ca să fac misiunea asta. Get the book, așa, of the... Deci camera de tortură. Bun. Am o vagă impresie, cred că pe aici pe undeva, cred că în Lost Fort ăsta, nu sunt 100% sigur. Dar nu ne spune de fapt. Ia, 2 secunde vă rog. Out of the torture chamber. Hmm? Două secunde vă rog, că nu dau seama exact. Asta nu spune unde trebuie să mă duc. Asta mi-a ieșit, văd că încă nu s-a întors înapoi. Dar nicio problemă, că încercăm noi să ne descurcăm singuri. O să caut pe Google, sincer, misiunea, că nu știu. Bine, nu știu ce o să găsesc eu. 2 secunde, vă rog, scuze. Am găsit ceva aici, să vedem. Nu îmi dau seama nici de pe net. Am o vagă impresie că este aici undeva în Lost Fort, dar nu sunt 100% sigur. O să merg până acolo că n-am nimic de pierdut. Ați văzut că mai am un cont de 75 și tot așa, când am făcut contul ăla, v-am spus că am nimerit pe cineva cu care am crescut până la nivel 75 doar cu persoana aia. Și eu practic n-am făcut mare chestie, doar îl urmăream mai mult. Ce făcea el, făceam și eu. Și
De asta nu știu exact, dar știu că era o încăpere ceva și am intrat în... Mamă, dar stai mă că ăștia au viață multă de tot. Am intrat într-o încăpere ceva, știu eu asta sigur. Nu știu dacă aici. Hă? Nu cred că e aici. La cum arată... Nu. Nu e aici. Eu cred că aici sunt la ăștia, la Derion, sincer, ceva. Dar nu e nimic, mai căutăm atunci. Mergem aici. Uite, văd pe hartă că aici ar fi o clădire ceva. Dacă vă uitați voi. Încercăm acolo să vedem. E asta tot offline. Dar uite, ăsta cu care am jucat atunci, în primul dungeon, a făcut nivel 80. Și eu am jucat, teoretic, eu ieri m-am jucat cu el, ca idee. Deci, într-o zi a făcut nivel 80 omul. Faci repede nivel, dacă știi exact unde să te duci și ce ai de făcut, este foarte simplu de făcut. Și probabil că la fel și el avea ceva cont mai mare și se ajută cu iteme de pe unul pe altul. A, cred că aici e, mă, fiți atenți că am găsit. Da, aici mi-amintesc de clădirea asta. Uite mă că s-a întors și băiatul ăsta. Aici era oare? Mamă, pe la subsol ne bagă. Ia să vedem. Îmi amintesc foarte vag, dar uite mă aici, am găsit cartea, nu cred. Ah. Mamă, dar ce rău e ăsta, mă. Ăsta e un boss ceva din câte văd, dar îl dovedim, ia uite, încă o săgeată și gata, pa, ești pa băiatul meu. Oricum mă bucur că s-a întors ăsta al meu s-a întors. Melodia țiganilor. Dar mi se pare așa amuzant că misiunile sunt în engleză, dar jocul e în română. Asta de fapt mai mult mă încurcă puțin, că eu mi-am dat jocul în română, dar nu mă ajută cu mare chestie, că misiunile sunt în engleză. Mai mult mă încurcă de fapt cumva, că mie îmi spune în engleză și eu, na, în fine. Câmpia Călăului. Unde e ăsta, mă? Uite că vine după mine. Foarte drăguț, mă, că stă după fundul meu, ca să zic așa. Nu, stai că nu mă șusesc de aici. Pe unde? Pe aici? Gata, uite că am ieșit. Așa. Dorește să schimbe obiecte cu tine. Ia! Ce mai îndă băiatul ăsta? Tinerel și frumușel. What? Plus 17? Nu cred că îmi dă asta. Nu cred. Lol. Bă, mi-a dat bijuterii. Și, mamă, uitați-vă ce armură mi-a dat. Și pantaloni. Nu cred. Exact ce vă ziceam eu puțin mai devreme. Ce v-am zis eu puțin mai devreme, că aici e comunitatea foarte tare. Deci băiatul ăsta m-a ajutat fără să îi cer eu nimic. Gen, doar l-am întrebat, adică ați văzut de fapt că erați cu mine pe joc. Doar l-am întrebat uh, dacă face misiuni. Și după l-am întrebat dacă vrea să mă ajute gen la misiuni, dar nu să mă ajute și cu asta.
Din Cefmania, băiatul. Uh... Și acum când vede că sunt în România să dea lip la grupă, să înceară alea înapoi. De rău sunt și eu. Așa. Jet, așa, Illusion from the Village of Bulodin ăsta, bulion îmi vine să zic. Adică aici. Aici, bun. Bă, da, încă o dată mă uit, deci mi-a dat băiatul pantalon plus 17. Nu știu cât sunt astea, dar nici nu contează, bă, foarte tare din partea lui. Plus astea. Uh, Inelele astea. Ia uite. Și mi-a dat și un colier, parcă, nu? Nu, ăsta l-aveam. Ăsta mi l-a dat. Foarte tare, mă. Foarte drăguț din partea lui. Dar unde s-a dus? Baza Chaos. Ah. Aha, deci oricum am ajuns bine aici unde sunt eu acum. I play this game. Bun, deci câte avem? 5 din 15. Uh, Bun, deci avem 10. Încă 5 ne mai trebuie. Mă, dar eu văd că mamă, ia uite pe Ruxandra. Deci am făcut ăsta, avem 12 din 15. Din astea, pudră de iluzie. Dar văd că noi mai avem de fapt încă o dată, avem și încă un item. Oare o fi aici la troll ăștia? Ia să vedem, să dăm un check mic. Să vedem dacă aici e. Bun. Ia să vedem. Nu e aici. Ok. Nu avem aici. Atunci unde am putea să avem? Mergem aici înapoi să mai batem niște de-astea, să luăm pudrele de iluzie. Deci încă 2 pudre mai avem nevoie. Să terminăm asta. Și nu știu exact unde trebuie să mergem ulterior, dar hai să terminăm asta momentan. Băiatul ăsta unde e, mă, ce tot face? Este în ferma... Ăsta își face el misiunile singur sau ce se întâmplă? Hmm? Da, e aici. Bun. Ok, deci am terminat aici. Așa. Așa. Gata. Deci acum astea le luăm din altă parte, le luăm de aici, de la execuționer ăsta. Nu știu ce asta, execuționer plain. Câmpia execuționerului, chiar nu știu asta, sincer, traducerea cum este. Bun. Bă, da, ce-mi place armura asta pe care o am, foarte drăguț din partea lui. Deci chiar top băiatul. Așa. Săgeți încă avem ceva săgeți.
Și pe unde intrăm noi aici? Cred că... A părăsit iar a ieșit mă ăsta. Da, bă, că mă descurc oricum cât de cât și fără el. Dar oricum, băi, deci încă o dată, deci mi-a dat băiatul meu, mi-a dat itemele astea fără să-i cer absolut nimic. Foarte, foarte drăguț din partea lui. Nu știu cât costă și chiar nu contează. Poate să coste și 2 gold. Eu n-am 2 gold în momentul ăsta, am 850. Da, dar chiar uite că am ceva. Să mai îmi iau oare niște de-astea și eu? Da, mă, uite, mai băgăm aici. A, deja mai am... deja am rămas fără bani. Nu-mi dau seama ce trebuie să bat aici, momentan. A, uite aici, gata. Centrul magiei, aici. Ăștia trebuie să-i batem. Ok. Hai că îi strângem repede. Ăștia s-ar putea să meargă mai repede, că sunt mai apropiați așa. Le dăm cât o ploaie de asta de săgeți așa și îi punem în cap imediat pe băieți. Bun. A, 5 avem doar. Deci nu ne dă la toți din ei. Hai să adunăm și pe ăștia atunci. A, ăla dă de la distanță. Nu, stai că îi strâng aici atunci și îi căsăpesc aici. Bun, bun. 11. 11 din 15. Hai că o facem imediat. Ia uite, 12 din 15. Merge bine, mă, merge bine asta. Asta e de la care dă de la distanță, nu-mi plac ăștia deloc, nu-i suport. Poate o facem acum din monștri ăștia, că sunt 4 sau 5. 13, 14, n-a vrut, mă. N-au vrut ei. Ok. Atunci gata, asta trebuie să fie ultima. 100% asta e ultima. Gata, ia uite câți am adunat aici, nu știu că sunt 6, 7. E ca și făcută oricum. Uite ce frumos apare acolo terminat și asta. Ne descurcăm, ne facem talentul. Ne facem și noi talentul aici pe for clasic. Și trebuie să ieșim. Bun, hai să ieșim, să mergem înapoi să vedem ce misiune mai primim. Offline, mă tot uit că văd că iese, nu-mi dau seama de ce tot iese. Sper să se întoarcă. Batai... uite mă că a zis. So, așa, yeah, the good old days, I have to go sorry, but I wish you the best experience. Bă, a ieșit. Am rămas tot singuri. Ce mult m-am bucurat eu că l-am întâlnit și că mă ajută și până la urmă tot singur am rămas. Dar e ok că măcar ne-a dat itemele alea foarte forță și avem și un prieten, adică l-avem aici la prieten. Când îl mai prindem online ne mai jucăm cu el. Așa, Dream Potion, nu așa, Defeat Rashandra. Cred că e aia care am zis eu, Ruxandra, nu? Ok, și unde era că nu mai știu. Ba da, gata, aici în bulodin ăsta, în bulion. Mergem în bulion de urgență atunci. Să o dovedim pe Ruxandra. Stai, scuze că mă uitam puțin pe telefon. Așa. Ia, vreau să văd de cât timp filmez. 2 secunde, de 40 de minute. Păi cred că nici nu mai facem dungeon-ul ăla, sincer. Cred că o să oprim episodul
Că deja ne-am întins mult de tot de data asta. Vă dați seama că dacă mai facem și dungeon-ul ăla, deja ne ducem peste o oră lejer și este după cam prea lung episodul, sincer. Nici chiar așa lung să fie, nu-mi place. Hai, Ruxandra, care nu ești Ruxandra de fapt, da, te-am botezat eu din nou, e ok. Uite că am luat... N-am luat, măi, What? Cum adică n-am luat-o? Stai puțin că n-am înțeles, de ce nu mi-a dat aia? Băi, fraților, de ce nu mi-a dat... Încă o dată mă uit. Mi-a dat asta. Trebuia să o bat când am aia pe mine sau ceva de genul ăsta, nu? Cred. Ok, atunci așteptăm să se... Am citit acum mai bine. Ok, așteptăm să-și dea respawn și o batem din nou, dar până una alta, uite, mai ucidem niște de-astea ceva de pe aici, ca să nu stăm degeaba. Orice omorâm pe aici e în beneficiul nostru. Mai facem niște bani. Și aș desface și asta, sincer, ăsta de daily, sau nici nu știu să-l desfac sau să-l mai țin oare să strânge mai multe. Ne dă unul pe zi, am observat, daily login ăsta, dar nu ne dă... cred că trebuie să stai să joci o oră sau cred că chiar mai mult de o oră, nu știu exact cum funcționează. Dar ideea e că trebuie să joci mai mult ca să ți-l dea. Oricum ne jucăm. Că o să mă mai joc și după ce opresc episodul ăsta, mai fac încă unul imediat, să meargă treaba. Topor Dragonia, uite, asta arată bine, nivel 34. Ia să vedem dacă s-a întors Ruxandra, că nici nu mai știu unde era. Aici era, nu? Încă nu s-a întors. Așteptăm cu minți. Uite-o. Nu e ea. Nu e ea. Dar trebuie să vină. Uite, facem ăsta așa. Gata, mă, uite că s-a întors. Hai să o batem. Deci, punem ăsta. Am băut ăla. Ia, m-a făcut veverită, mă. Bun, gata, uite că acum mi-a dat. Așa, mergem mai departe. Cam multe misiuni aici pe harta asta. Cam multe misiuni am avut de făcut. Și încă nu s-a terminat, din câte văd eu. Dar e bine că mă descurc. Puțin mai greu așa, dar ne descurcăm. Aș vrea, sincer, cred că de data viitoare, după ce fac și dungeon-ul ăsta de nivel 59, nu? Ăsta pe care vreau să-l fac. Cred că vreau să-mi găsesc pe cineva cu care să mă joc. Că o să fie tot mai dificil și să nu avem impedimente prea mari, să se blocheze episodul, să nu știu ce să mai fac. Așa, dacă aș mai fi cu cineva, o să fie mai simplu. Și așa, when... Deci ar trebui să mergem acolo să folosim asta de cristal. Ok, da, deci ziceam chestia că de data viitoare ar trebui să facem episoadele doar cu încă cineva pentru că ar fi mai simplu și nu ne mai împotmoli. Dacă am greu să și găsesc pe cineva, nu știu. Eu oricum momentan am pus și episoadele alea am pus din ele eu în momentul când filmez episodul ăsta respectiv pe care îl vedeți voi acum. Eu deja am pus momentan două episoade și urmează să-l pun și pe al treilea. Și am văzut că mi-a comentat lume, jucători de 4 Story, dar nu mi-a comentat oameni care se joacă, nu știu, gen modul ăsta. Mi-au comentat oameni așa în general, mi-au zis doi băieți că o să se bage pe Steam, 4 Story, nu știu, mai multe chestii. Și sincer, cred că o să fac un episod și cu ăla când apare pe Steam. Cred că mă specializez pe 4 Story. Că am văzut și eu că apare, dar mă gândesc că nu e nimic inovativ sau ceva de genul ăsta. Cred că pur și simplu au băgat jocul și pe Steam. Dar o să văd exact la momentul respectiv.
complet. Bun, păi și acum... What? Eu nu mai am nicio misiune. 2 secunde, dragii mei, că nu știu ce s-a întâmplat. Am făcut misiunea asta cu fântâna și eu acum nu mai am nimic, văd. Și n-am nimic nici în inventar. Asta este puțin cam ciudat. Trebuia să citesc exact toată misiunea, să văd ce am de făcut. Pentru că nu-mi dau seama, a dispărut totul dintr-o dată. Mergem înapoi aici, în baza Chaos asta. Ok, văd că avem ceva aici. Ia, ăsta e, ok. Conversația așa. Mamă, stai că ne-a dat acum fata mea. Ce ne-a dat, mă? În ferma Marid. Fermele, așa, bun. Deci continuăm cu misiunile, deci foarte multe misiuni. De cât timp filmez? 46 de minute, hai că mai mergem, că n-am făcut o oră. Dar oricum o să opresc episodul, că nu mai stăm să facem și dungeon-ul, v-am zis că o să ne întindem foarte, foarte mult deja. Și n-are sens. Deci aici trebuie să mergem acum. Ok. În ferma asta Marid și să colectăm tot felul de chestii. Hai să le colectăm atunci. Ia să vedem. Frumos. Ia uite ce frumos merge treaba. Da, deja văd că am început să le colectăm. Ăștia care dau de la distanță sunt foarte enervanți. Așa, uite că deja am început să strângem din ei. Iar dă și ăsta de la distanță. Bun. Uite, văd că deja am început să termin din ele. Ok, bun. Să colectăm și drop-ul, bineînțeles, drop-ul aferent. Avem 2 de alea terminate. Așa, aici. Oho, câte de-astea sunt aici. Bun, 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 bun. Am dat o poțiune de aia din greșeală. Sincer, nu-mi doream neapărat să dau, dar am prins aici ca lumea. Ia uite așa, am prins aici. Câte de-astea am prins. Terminat. Și mai avem una... La una mai avem încă 2 de făcut. Avem 5 din 7. O facem imediat, nu-i problemă. Nu știu care din ele sunt. Sunt 2. Ăsta sălbatic. Adică ăsta. Bun. Bun. L-am făcut și pe ăsta. Blană. Și mai avem încă Cerberus ăștia. Uite-mă aici și pe Cerberus. Hai că merge treaba bine. Ia uite cât sunt aici. Mamă. Fii atent acum să vezi ce adun pe ăștia pe toți. Bine, bine, Cerberus. Ia uite mă cât sunt. Mamă ce-mi place așa, da. Cred că sunt cât sunt aici, nu știu, 10? Cred că mai mult de 10 sunt. Și îmi place cu arbaleta asta primită de la joc cadou. Că eu mor direct. Ia uite, au murit toți și ia uite cum colectăm. Ia uite cât loot avem aici. Am și terminat misiunea. Și deja putem să mergem înapoi. Ia uite, avem full aproape aici, fraților. De iteme. Să le vindem, să mai facem și noi un bănuț cinstit. Că ați văzut cum se duc banii. Imediat îi consumăm. Ăsta cât costă? 314. Ăsta ar fi bun, de la nivel 50, dar văd că nu mă lasă, cred că trebuie să iau prima dată aici, așa, ia, da, uite, acum mă lasă, dar nu mai am bani, cât am 349 de argint am nevoie ca să
Pot să mai deblochez încă un punct pe skill-ul ăla ploaie de săgeți. Ăla e foarte bun, că ați văzut cât de mult ne ajută. Deci ăla chiar ne ajută foarte mult, ați văzut și voi. Că am strâns toți mobii aia i-am strâns. Ia, mesaj, take așa. Aha, trebuie să mergem iar în sanctuarul Keter. Cred că la tot la călugărul ăla nu trebuie să mergem. Hai să vedem, hai să mergem repede. Poate terminăm acum și ne trimite în dungeon. Aș vrea să mă joc episodul ăsta, să-l închid în momentul în care ajungem la dungeonul respectiv. Și acolo opresc episodul și data viitoare pornesc direct de la momentul acela în care fac dungeon-ul. Așa mi-aș dori să se întâmple. Ia să vedem, e aici, mă, sau nu e? Ba da, uite, tot acolo e la călugărul ăla. Am intuit bine. Trebuie să mergem repede și până la vânzător acolo să ne golim inventarul, că e cam full. Ia uite aici, un războinic. Pe nivel 90 ăsta. Bun, complet. Conversație cu Alvid. Iar mergem acolo, mă, la ăla. Tot nu s-a terminat. Cam multe conversații. Sunt un fel de poștaj din ăla. Poștă, de-aia veche. Poștă pe cai. Mă duc de colo-colo. Să le dau la ăștia raportul. Păi dar stați puțin, băieții mei, că eu sunt șeful aici. Cum adică să vă dau vouă raportul? Ia, aici avem ceva. Explorer Dora. Ia uite. Sunt niște misiuni, ceva, dar nu avem acces la ele. Probabil la nivel 90. Interesant. Ia sell așa. Bun. Vindem tot. Cât avem? 275. Ăsta nu se poate vinde, mă? Vânzarea nu e posibilă. Păi atunci îl aruncăm. Așa, și iar avem o dăsta de event, ceva, nu știu ce sunt astea. Habar n-am. Eu momentan le mai păstrez. Eu îl păstrez aici totul, să nu cumva să arunc ceva dintr-o prostie și după să aflu că de fapt stai puțin că aveam nevoie de ele. Mai bine să le țin. Ok, haide la domnul Alvid. Conversație cu Aurelia. Deci ăstora le plac mult de tot, mă, conversațiile. Au un chef de vorbă. Ia uite, ar trebui să fac acum ceva. Așa. Bun. Aha, aici. Of, cât avem de mers. Cât avem de mers și până acolo, dar mergem, n-avem ce să facem. Adunăm toate chestiile astea, ce ne pun ei să facem, aia facem, nu comentăm nici noi, trebuie să fim cumini și ascultători, nu? E bine că mă descurc, sincer, și cu misiunile astea. La început acolo ați văzut cât de mult m-am blocat, că nu găseam rădăcinile alea, am stat și m-am plimbat o grămadă. Și după am mai avut niște mici impedimente acolo cu melodia țiganilor, dar după a mers destul de bine treaba. Chiar a mers bine treaba. Și avem și o rezistență bună cu pantalonii și armura primită de la băiatul ăla care ne-a ajutat foarte mult. Și na, contează mult de tot, că avem rezistență. Așa, deci aici am zicea ceva, parcă am citit eu ceva de ciclopi. Și unde sunt ciclopii? Uite-i, luptător ciclop. Aha. Stai puțin să-i luăm și pe ăștia. Și mai mă uit o dată de câte puncte, nu, de 350 de argint am nevoie ca să mai ia încă un ăsta la ploaie de săgeți. Hai că nu-i chiar așa mult, eu am 359, deci încă 90 de arginți, dar faza e că trebuie să și păstrezi ceva, nu poți să-i folosesc pe toți, că mai ai nevoie și în momentul când folosești portalul, îți așa acolo ceva bănuți. Dar neapărat trebuie să facem și punctul ăla pe... Ce, mă? Dar nu mi-a dat nimic? Ce e ăsta? Turn. Nu face nimic ăsta. Nu-mi dau seama. Am bătut niște ciclopi aici și nu mi-a dat nimic. Hai să continuăm, să vedem. Uite, luăm și pe ăștia. Vino, mă, știu. Ciclop aruncător de foc, dar el aruncă cu pietre în mine. Haide, dați-mi, vă rog. Dați-mi, hai. Bun.
Bă, dar de ce nu-mi dă, mă, nimic, mă? Că nu înțeleg. After you have... Aurelia... Ce mi-a dat, mă? Mi-a dat o carte, ceva? A, bineînțeles că mi-a dat o carte. Ca și data trecută, n-am citit bine misiunea, cum a fost aia cu Ruxandra, că a trebuit să beau chestia aia. A, n-are nimic. N-are nimic. Așa e când joci pentru prima dată și ajungi pentru prima dată aici. Da, uite că mai găsim aici pe ăștia. E ok. Acum măcar sper să ne dea... Să ne dea la toți. Ia. 2, 3. Deci 3 am bătut și ne-a dat de 3 de-astea. Așa ar fi bine dacă mi-ar da de la toți. Ia. Că-i strâng acum pe ăștia aici. Bine, nu sunt 7, ar și mai avea nevoie. Cât sunt? Cred că fix 7 sunt, nu? Sau sunt 6? Nu contează, oricum e ok. 6, 7, ia să vedem. 9, da, e bine. E bine, deci încă unul. Uite și l-avem pe ăsta aici. Și fii atent că ăsta îi dau direct o de-asta lunetist. Ia uite, blană, direct. Direct l-am dovedit pe ăsta. Bun, și acum mă gândesc că trebuie să mergem înapoi, nu? Așa, nu spune nimic. Adică probabil că îmi spune, dar nu stau să citesc toată aia. Mergem înapoi acolo de unde am luat misiune. Să dăm raportul din nou. Și am rămas acum și cu astea. Avem 4 de-astea și cu așa. Bă, le mai țin, sincer. Îmi ocupă puțin loc în inventar, n-am să vă mint. Dar nu vreau să risc, așa că le țin acolo. E ok. Săgeți avem în continuare aici destul de bine, stăm și pe partea de săgeți. Nu ducem lipsă de chestiile astea. Da, deci m-am cam plimbat aici, pe harta asta am fost cam peste tot. Aici, în pădurea Dianei, în Marid, peste tot am fost aici. M-am plimbat ca lumea, NPC-urile astea. Hai, Aurelia. Așa, cristalul cunoașterii. Bun, deci ăsta de unde îl luăm? Capture așa 1 and 2 on the green pets. Stai că nu-mi dau seama. Nu-mi dau seama ce trebuie să fac la asta. Take it to Alvid. Aha, deci după ce le luăm. One of them has the crystal of... Deci unul din ăștia doi au cristalul în posesie. Cine mai exact? Capture Aurelia's test of... Așa. Cred că mi-a dat... ce mi-a dat? Ăla de daily. Da. Ia, stai că văd de cât timp filmez. De 59 de minute. Și da, până n-am dat imediat start direct, cum am intrat, deci da, ăsta ți-l dă după o oră. Avem 2 din astea acum, ok. Stai că eu acum m-am împotmolit puțin aici. East of the small village. Ăsta îmi zice în orașul mic să mă duc, mă? Sau ce? Nu, east, nord, sud, est, vest. Uite mă aici, mă, nu mă, Grim, uite mă aici, mă, în partea asta trebuie să mergem, gata, am văzut. Grim Trails aici. Inițial am crezut că trebuie să mă duc tot unde am fost la Ciclopia. Hai că am pocit cuvântul Ciclopi în ultimul hal. Bun, hai să mai facem, nu știu, văd că am filmat deja de o oră, sincer este un episod lung și cum am spus și cred că nu se mai uită de fapt nimeni, deci acum în momentul ăsta nu se mai uită nimeni la episod, dar cum am spus și mai devreme puțin și știu că nu se mai uită nimeni sau poate se uită mă de fapt 2-3 oameni, hai că se uită mă, măcar prietenii mei, mă bazez pe ei. În fine, vreau să zic că jucăm în continuare.
chiar dacă nu se mai uită nimeni până aici un episod lung, n-avem ce să facem din păcate momentan și jucăm și noi așa. Ăsta o fi, mă? Nu e ăsta. Ar trebui să fie niște boși ceva pe aici, nu mă gândesc eu. Nimic, nimic, nimic. Mă plimb și eu pe aici. Uite, merg aici, că arată interesant locul ăla. Poate o fi acolo ce am eu nevoie. Așa. Chiar cred că ne-am împotmolit din nou aici, dar nu e nicio problemă. Hai, m-am și dărâmă ăștia. Dar dacă tot mă dărâmă, hai să-i atac puțin. Să-mi fac și eu talentul meu. Bun. Ce tare era dacă nu ieșea băiatul ăla. Al doilea ochi. Uite-mă aici. Era tare dacă nu ieșea băiatul ăla, că acum practic făcea misiunile cu el și era superb. Și nici nu mai m-am întâlnit cu altcineva, dar rezolvăm. Hai să batem ochiul ăsta. Mamă, și îngheață, mă, el. Hai, dă-i. Bun. Ok, deci ăsta e al doilea și trebuie să mai fie unul. Hai să vedem unde e ăla, să-l batem și pe ăla. Dă... Ăștia mă atacă într-o veselie. Mamă, uite ce dragon aici, bă. Hai să-l batem și pe ăsta, dar nu cred că ăsta trebuie să-l batem noi. Dar dacă toți sunt aici, oricum am lungit episodul ăsta foarte mult. Mă atacă ăștia în ultimul hal. Nu contează, e ok. Mamă, are 200. Mori. Așa. Dă-i o de asta frumos aici. Ăsta care dă în mine la fel. Îl pălim. Tare dragonul ăsta aici. Dar nu a fost ce aveam noi nevoie. Unde e ochiul, mă? Unde e ochiul ăla? Că nebunesc cu ochiul. Trebuie să căutăm primul ochi acum. Și luăm toate astea la rând. Dar aici nu e, că de acolo am venit eu. De acolo am venit pe aici, oare pe undeva? Trebuie să mă uit bine de tot ce să fac dacă nu știu. Le luăm așa pe dibuite. Poate o să fie cineva care o să se apuce de jocul ăsta datorită episoadelor pe care le fac eu și o să se uite și o să învețe ceva de la mine. Uite, mă, primul ochi, uite-l, mă, aici, mă, că nebunesc. Hai că măcar l-am făcut praf, uite, terminat. Și acum parcă trebuie să mergem, din câte am citit eu, la Alvida la înapoi, nu? Să-i dăm raportul ceva la băiat. În principiu nu cred că mai e mult până ne dă misiunea cu dungeon, pentru că am cam fost în toate părțile pe harta asta și nu văd unde ar putea să mă mai trimită. Dragonul ăla mare, cred că și acolo o să mă trimită la bossul ăla, pentru că arăta prea bine ca să nu mă trimită la el. Și eu sunt de părere că o să avem o misiune și la dragonul respectiv. Și mai mult, sincer, nu știu ce am putea să mai avem. Dar aflăm acum împreună, nu e nicio problemă. Nu e nicio problemă, lasă că facem episodul ăsta de 2 ore.
Lasă că așa e frumos, să vedem exact evoluția, cumva evoluția caracterului de la nivel 1 la nivel 90. Cred că așa trebuia să numesc mai bine seria asta, era mai interesant. Ok. Deci trebuie să găsesc portalul ăsta. Darkness in Southwest of the... Așa. Trebuie să găsesc portalul. Tot acolo. Tot gen aici. În... Stai mă că mi-apar niște de-astea. Tot aici în Grim Trails ăsta. Și cred că aici e portalul, nu? Ar trebui să fie. Unde e... Unde e ăsta aici? Că pare portal, sincer. Și, deci, acolo cred că era și dragonul ăla, deci cred că o să trebuiască să-l mai batem încă o dată, dar nu, practic nu e asta misiunea, misiunea e să găsim portalul. Hai să vedem dacă putem să nu mai, sincer aș vrea să nu mai stau să mă mai bat cu dragonul pentru că oricum am pierdut mult timp, să vedem, încerc să intru să intru direct la portal să-l găsesc și să mă duc înapoi, mă gândesc, nu că trebuie, da, de Return to Alvid, ok. Dar de ce mă pune? Deci mă pune să-l găsesc și după probabil mă pune să ce-l fac, să intru în el. Dar nu putea să mă pună din prima să intru în el, adică sunt și eu puțin hater acum, sincer. Sunt puțin hater, dar uite, deci tu pe unde trebuie să mă bag pe aici. Bă, și cred că nu, cred că totuși trebuie să mă bat cu dragonul ăla din nou pentru că nu pot să intru acolo. Adică pot, dar nu știu, poate îmi dă stun, poate mă complic prea mult. Uite, îi dăm așa o de asta. Hai că e mort deja. Așa. Ne-a dat niște bronz de mare frumos. Uite portal, uite-l ce frumos. Ăsta e. Mamă, dar stai că vin ăștia. Și nu cred, nu? Ba da, gata, terminat. Bun. Acum mergem înapoi la domnul Alvin. Cred că aici e... cred că aici o să fie ăla, cum îi zice, de pe unde să intrăm în dungeon. Pare genul de loc pe unde o să intrăm. Și cred că suntem foarte aproape de misiunea respectivă. Dar rămâne de aflat. Mamă, ce mă jenează așa puțin când mă trântesc ăștia de pe cal. Ia uite, arbaleta asta de plus 22 o vinde cu 440 de gold. Mamă. Bă, nu știu, nu pare sincer un preț chiar atât de mare dacă stai să te gândești, pentru că, uite, de exemplu, eu, nu știu, am făcut și eu câțiva gold de când joc, dar i-am băgat în skill-urile astea mai mult. Adică cred că, nu știu, 5 zile să zicem, cred că dacă farmezi foarte mult la nivel 90 mă refer, cred că poți să-ți iei o arbaletă de aia care arată bine rău de tot. Și foarte puternică. Bine, ai nevoie de... Ia uitați-vă ce avem aici. Câte chestii avem de luat. Coi, farmură, pantaloni, mănuși, papuci. Ce mai avem? Bijuterii, sabie. Bine, sabia cred că asta e ultima chestie pe care o să o luăm, în care trebuie să investim sabia, pentru că suntem afcași. Ați văzut că uneori se întâmplă să mai avem nevoie și de sabie, dar după părerea mea nu e ceva atât de esențial. Sau nu știu, poate mă înșel. Și arbaleta asta plus 18, care chiar e bună, băi, deci asta chiar îți faci treaba cu ea. Cred că nu mai primim ceva mai bun până la nivel 90 decât asta. Cred că mai departe o să trebuiască să ne... O să ne descurcăm noi cu asta până la nivel 90, o să și farmăm cu ea până o să luăm una mai bună. Ia mă, ce misiune ne-a mai dea, mă? Trebuie să distrug astea de turnuri. Destroy the 5 Towers of Darkness. Aha, gata, stai. Mergem aici înapoi. Uite, stai că m-am rătăcit pe aici, da.
Deci trebuie să distrug 5 turnuri și uite ce tare că le văd, astea sunt 1, 2, 3, 4, 5, sunt aici pe hartă. Mă, tare detaliul ăsta, foarte tare chestia asta, că chiar poți să te ajuți mult de... Uite că nu, încă n-am terminat aparent, încă mai avem de făcut. Poți să te ajuți de harta asta ca să vezi exact unde trebuie să ajungi. Uite, un detaliu foarte interesant. Dar trebuie să ai și puțină viziune, sincer, ca să vezi chestia asta. Adică, cred că dacă vine un jucător nou, poate să omită foarte simplu detaliul ăsta. Eu așa cred, nu știu. Hai să vedem, uite turnurile aici. Deci astea sunt, hai mă că e bombă și asta, o facem repede. Mamă, stai că s-au strâns toți ăștia aici. Ia uite ce frumos, ce frumos. Deci am bătut primul turn. Ok, mergem acum. Da, nu, hai să o luăm așa de fapt. Nici nu știu cum să o luăm, sincer. V-am amețit puțin. Uite, ăsta, nu. Acolo, practic, o să duc, uite, al treilea. Bine, nu le au în ordine, vă dați seama. Uite, l-am distrus și pe ăsta, așa. Hai să mergem puțin mai rapid să înaintăm procesul ăsta. Bun, și ăsta. Deci mai avem ăsta și cu ăsta, încă două. Bun. Tare, mă, tare că ți arată aici. Foarte tare că ți arată. Păi dacă nu mi-a arătat chestia asta, sau bine nu mi-a arătat, că practic nu mi-a arătat-o, am găsit-o eu, singur. Dacă nu observam acest detaliu, cred că stăteam și aici 5-6 minute lejer să găsesc eu turnurile astea. Bun, gata, le-am distrus pe toate 5. Hop, stai, nu. Și acum, uite, trebuie să mergem acolo în centru să raportăm ceva. La cui raportăm? La turnul ăsta îi raportăm? Uite, gata. Găsește fragmentul de suflet. Aha. Wow, wow, wow. Ăsta e? Stai. Hai mă, dă-i. La asta e fragmentul de suflet sau unde este? Hă? Stai că m-a și înghețat omul meu. Bă, dar îmi place că îmi scade foarte greu viața în punctul ăsta. Da, uite, am găsit și fragmentul de suflet. Bun. Și asta, văd că vorbește GM acolo pe chat. Oare face ceva event? Bun, deci am găsit asta. Du fragmentul la Alvid. Bun, gata, hai să-l ducem și cred că cam asta o să fie tot și putem să mergem în dungeon, în sfârșit. Bine, în următorul episod, bineînțeles, o să mergem în dungeon. Dungeon. Nu știu dacă pronunț bine, sincer, cuvântul ăsta. Sper că da. Dacă nu, e. Puteți să-mi săriți în cap, nicio problemă. Pot să vă dau și eu niște cuvinte chiar și în limba română pe care să nu le știți. Cum ar fi, de exemplu, epustuflant, da? Vă mai zic, taros, celeritate. Bine, acum eu vorbesc, a trecut o oră și 10 minute, crede, când filmez. Eu acum vorbesc eu cu mine și cu cei 2-3 prieteni care se uită la mine. Dacă se uită și aia săraci, că nu cred că stă nimeni să se uite o oră și ceva. Yeah. After you have returned to the green trails and... Aha, gata, asta e misiunea, practic, și unde e portalul? Ia stai puțin. A?
Unde era, mă? Era un de ăla pe aici, dar văd că nu mai a dispărut. Hmm? Dar cam asta e, nu? Din câte îmi dau eu seama aici, cam asta a fost misiunea. Uite că îmi dă foarte multă experiență. After you have returned to the grill trails and found the... Aha, deci trebuie să mergem tot acolo în Grim, așa, și să găsim portalul spațiu-timp. Ne ducem în Ardir, distrugem toate portalele din regiunea Ardir, așa, și luăm piesa de la ăsta. Bun, nice. Păi cam asta e tot, dragii mei, în cazul ăsta. Cam atât și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați și ne revedem data viitoare cu următorul episod aici. Continuă aventura pe For Classic. Păi ce facem, mă? Trebuie să terminăm, să facem nivel 90, să-i distrugem pe toți, nu? Hai, vă pup. Vă doresc o zi minunată în continuare. Salutare!